Dragilor, bine v-am regăsit. Așa, sunt cu vărul meu Anduțu, dar văd că nu și-a pus numele normal. Așa, hai să-mi prezint și mie casa odată. Hai. Că-s curioasă. Aici ce e? Nu e nimic în cufere. Decât Am întrebat ăsta. ce e în camera asta, că e mai mare. Bucătăria? Nu am... Asta e o casă. Și decât în cufărul ăsta e ceva. Atât. Pe bune chiar nu pot să așa. Hai afară, hai să-ți construim casa. Facem și pentru mine o casă? Da, dar închizi și tu ușile când mai ești. Scuze. Pot să văd și eu ce e aici? Uită-te. E o altă casă sau e o mină? Un fel de mină. Uită-te în ea. M-am uitat. Vezi că mai era o chestie. Ce? Ia un tunel. Nu. De ce stai mai aici? Ia. Ce s-a întâmplat? S-a întrerupt serverul. Ok, ies și intru din nou. Unde-ți-o? Agrale de ghi. Da? Facem. Uite, mă joc cu Andreea. Ce-a făcut? Am mâncat. Hai, bine, nu, hai, bine, pa. Nu. Vin mai încolo, ca să știi bine, pa. Așa, ai revenit? Da. La mine cred că s-a blocat, o să ies și eu să intru din nou. Hai să facem o pagină pentru nouă. Al tău. Ok, o să fac eu atunci o pagină. Dar schimbă-ți și tu omul ăla pe Steve. Cred că și mi-l schimb. Fac eu o pagină nouă. Multiplayerul pornit, ok. Lăsăm pe everyday? Da. Oh, pardon. Ok, creat. Oh, ce frumos e! E totul... Oricum mi-a dat și mie publicitate. Așa. Gata, eu am reintrat. Vedem că deja avem două oițe. M-am ridicat și un pic să mă uit. Nu e chiar foarte mare. Vedem că avem și o mină. Cred că e bunicică. Din păcate nu avem copaci și o să ne luăm singur. Am văzut și un căluț? Sau mi se pare mie? Văd că mai e o insulă. Văd că avem și două văcuțe. Uite, 3 oițe de fapt. Uite aici. Gata, undo left the game.
O să mai vorbim și prin mesaj, ok? Păi nu mai merge netul, Andreea. Nu-ți merge ție. Păi nu mai merge el. Stai că eu am minute și pe net. La sfârșitul anului. Depinde dacă stai cu el prea mult. Nu, am nelimitat până la sfârșitul anului. Uite, vezi, a picat netul. Ca să știi și tu. La mine nu. Ia pornești iar atunci sus. Că la tine nu contează că a picat sau nu. Am 2 liniuțe aici. Ok, eu cred că o să mă Gata. apuc de o căsuță. Ți-a mers? Haide. Intră. Dar tu ce naibii faci acolo? Te aștept pe tine că aici e locul de pornire. Ai intrat? Gata. Ce haios ești! Ia uite-te la mine! Hello! Hai să facem din cărămidă, aș zice, casa. Și la fel. Trebuie să plantăm copăcei, Da, hai prima oară să facem o căbănuță. cărămidă, lemn.